Salmul 55. Miluiește-mă, Doamne, că m-a necăjit omul, toată ziua războindu-se m-a necăjit. Călcatu-mă, vrăjmașii mei, toată ziua, că mulți sunt cei ce se luptă cu mine din înălțime. Ziua când mă voi teme, voi nădăjdui în tine. În Dumnezeu voi lăuda toate cuvintele mele toată ziua. În Dumnezeu am nădăjduit nu mă voi teme, ce-mi va face mie omul? Toată ziua cuvintele mele au urât. Împotriva mea toate gândurile lor sunt spre rău. Locui vor lângă mine și se vor ascunde. Ei vor păzi cărcâiul meu ca și cum ar căuta sufletul meu. Pentru nimic nu-i vei mântui pe ei. În mânie popoare vei sfărâma, Dumnezeule. Viața mea a spus-o pune lacrimile mele înaintea ta după făgăduința ta. Întoarce se vor vrășmașii mei înapoi, în orice zi te voi chema. Iată, am cunoscut că Dumnezeul meu ești tu. În Dumnezeu voi lăuda graiul, în Dumnezeu voi lăuda cuvântul. În Dumnezeu am nădăjduit, nu mă voi teme, ce-mi va face mie omul? În mine sunt Dumnezeule făgăduințele pe care le voi aduce laudei tale. Ca izbovi sufletul meu de la moarte, picioarele mele de alunecare, ca bine să plac înaintea lui Dumnezeu în lumina celor vii. Miluiește-mă, Dumnezeu miluiește-mă, că spre tine a nădăjduit sufletul meu. Și în umbra aripilor tale voi nădăjdui până ce va trece fără de legea. Striga voi către Dumnezeu cel prea înalt, Dumnezeul care mi-a făcut bine. Trimisa din cer și m-a mântuit data spre o cară pe cei ce mă necăjesc pe mine. Trimisa Dumnezeu mila sa și adevărul său și a izbăvit sufletul meu din mijlocul puilor de lei, a dormit am tulburat. Fii oamenilor, dinților sunt arme și săgeți și limba lor sabia scuțită. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta se au gătit sub picioarele mele și-au împilat sufletul meu. Săpata au înaintea mea groapă și-au căzut în ea. Gata este inima mea, Dumnezeule, gata este inima mea. Cânta voi și voi lăuda slava mea. Deșteaptă-te slava mea, deșteaptă-te psaltire și-a lăută, deșteptamă voi dimineața. Lăudate voi între popoare, Doamne, cânta voi ție între neamuri că s-a mărit până la cer ta și până la nori adevărul tău. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta. De într-adevăr dreptate, drept judecați fie oamenilor. Pentru că în inimă fără de lege lucrați pe pământ, nedreptate mâinile voastre împletesc. În străinatul sau păcătoșii de la naștere, rătăcit au din pântece grăit au minciuni. Mânia lor, după asemănarea șarpelui, ca a unei vipere surde care și-a stupă urechile ei, care nu va auzi glasul de al vrăjitorului care vrăgește cu iscusință. Dumnezeu va zdrobi dinților în gura lor, măselele leilor le-a sfărâmat Domnul de nimic se vor face ca apa care trece, întinde varcul -va său până ce vor slăbi. Ca ceara ce se topește vor fi nimiciți, a căzut foc peste ei și n-au văzut soarele. Înainte ca spinii voștri să se aprindă, ca pe niște vii într-o mânie îi va îngheți pe ei. Veseliți se va dreptul când va vedea răzbunarea împotriva necredincioșilor, mâinile lui le va spăla în sângele păcătosului. Și va zice omul, da, este răsplată pentru cel drept, da, este Dumnezeu care îi judecă pe ei în viață. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă e Dumnezeule! Aliluia, aliluia, Aleluia, slavă ți Dumnezeu! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Scoate-mă de la vrășmașii mei, Dumnezeule, și de cei ce se scoală împotriva mea, izbovește-mă. Izbovește-mă de cei ce lucrează fără de legea și de bărbații vărsărilor de sânge, mă izbovește că iată au vânat sufletul meu, stătut au împotriva mea cei tari. Nici fără de legea și nici păcatul nu sunt pricină, Doamne, fără de nelegiuire am alergat și m-am îndreptat spre Tine. Scoală-te într-o întâmpinare a mea și vezi, și tu, Doamne, Dumnezeul puterilor, Dumnezeul Israel. Ia aminte să cercetezi toate neamurile, să nu te minostivești de toți cei ce lucrează fără de legea. Întoarce se vor spre seară și vor flămânzi ca un câine și vor înconjura cetatea. Iată, vor striga cu gura lor și sabie în buzele lor că cine i-a auzit. Și tu, Doamne, vei râde de ei, vei face de nimic toate neamurile. Puterea mea în tine o voi păzi, că tu, Dumnezeule, sprijinitorul meu ești, Dumnezeul meu, mila ta mă va întâmpina. Dumnezeu îmi va arăta înfrângerea dușmanilor mei, să nu-i omor pe ei ca nu cumva să uite legea ta. Risipește-i pe ei cu puterea ta și doboară-i pe ei apărătorul meu, Doamne. Păcatul gurilor, cuvântul buzelor lor, să se prindă într mândria lor și de blestemul și minciunea lor se va duce vest. Nimicește-i într ta, nimicește ca să nu mai fie și vor cunoaște că Dumnezeu stăpânește pe Iacob și marginile pământului. Întoarce se vor spre seară și vor flămânzi ca un câine și vor înconjura cetatea. Ei se vor risipi să mănânce, iar de nu se vor sătura, vor murmura. Iar eu voi lăuda puterea ta și mă voi bucura dimineața de mila ta. Că te-ai făcut sprijinitorul meu și scăparea mea în ziua necazului meu ajutorul meu ești, ție-ți voi cânta, că tu, Dumnezeule, sprijinitorul meu ești, Dumnezeul meu, mila mea. Dumnezeule, lepădat ne pe noi și ne-ai doborât, mâniatul te și te-ai milostivit spre noi. Cu tremurat ai pământul și l-ai tulburat pe el, vindecă sfărâmăturile lui că s-a cutremurat. Arătat-ai poporului tău asprime, adăpat-unei pe noi cu vinul umilinței. Datăi celor ce se tem de tine semn ca să fugă de la fața arcului. Ca să se izbovească cei iubițai tăi, mântuiește-mă cu dreapta ta și mă auzi. Dumnezeu a grăit în locul cel sfânt al său. Bucuram-mă voi și voi împărți Sichemul și Valea Sucot o voi măsura. Al meu este Galaadul și al meu este Manase și Efraim, tăria capului meu. Iuda, împăratul meu, moab vasul nădejdii mele. Spre idumeia voi întinde încălțămintea mea, mie cei de alt neam mi s-au supus. Cine mă va duce la cetatea întărită? Cine mă va povățui până la idumeia? Oare nu tu, Dumnezeule, cel ce ne-ai lepădat pe noi? Oare nu vei ieși, Dumnezeule, cu oștirile noastre? Dă-ne nou ajutor ca să ne scoți din necaz, că deșartă este izbovirea de la om. Cu Dumnezeu vom birui și el va nimici pe cei ce ne necăjesc pe noi. Auzi, le cererea mea, ia aminte la rugăciunea mea. De la marginile pământului către tine am strigat, când s-a măhnit inima mea pe piatră mai înălțat. povățuit mai că ai fost nădejdea mea, torn de tărie în fața vrăjmașului. Locui voi în locașul tău în veci, acoperi voi cu acoperământul aripilor tale, că tu, Dumnezeule, ai auzit rugăciunile mele, data-i moștenire celor ce se tem de numele tău. Zile la zilele împăratului adaugă anii lui din neam în neam. Rămâne va în veac înaintea lui Dumnezeu, mila și adevărul va păzi. Așa voi cânta numele tău în veacul veacului, ca să împlinesc făgăduințele mele zi de zi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Oare nu lui Dumnezeu se va supune sufletul meu, că de la El este mântuirea mea? Pentru că El este Dumnezeul meu, mântuitorul meu și sprijinitorul meu, nu mă voi clătina mai mult. Până când vă ridicați asupra omului, căutați toți al doborâi, socotindu-l ca un zid povărnit și ca un gard surpat. S-au sfătuit să doboare cinstea mea, alergat-o cu minciună. cu gura lor mă binecuvântau și cu inima lor mă blestemau. Dar lui Dumnezeu supunete te suflete al meu, că de la El vine răbdarea mea, că El este Dumnezeul meu și Mântuitorul meu, Sprijinitorul meu, nu mă voi strămuta. În Dumnezeu este mântuirea mea și slava mea, Dumnezeu este ajutorul meu și nădejdea mea este în Dumnezeu nădăjduiți în el toată adunarea poporului. Revărsați înaintea lui inimile voastre, că el este ajutorul nostru. Dar deșertăciune sunt fii oamenilor, mincinoși sunt fii oamenilor, în balanță toți împreună sunt deșertăciune. Nu nădăjduiți spre nedreptate și spre jefuire nu poftiți. Bogăția de arcurge nu vă lipiți inima de ea. Odată a grăit Dumnezeu aceste două lucruri am auzit, că puterea este a lui Dumnezeu și a ta Doamne este mila, că tu vei răsplăti fiecăruia după faptele lui. Dumnezeule, Dumnezeul meu, pe tine te caut dis de dimineață. Înăsetata de tine sufletul meu, suspinată după tine trupul meu, în pământ pustiu și neumblat și fără de apă. Așa în locul cel sfânt m-am arătat ție ca să văd puterea ta și slava ta. Că mai bună este mila ta decât viața, buzele mele te vor lăuda. Așa te voi binecuvânta în viața mea și în numele tău voi ridica mâinile mele. Ca de și de grăsime să se sature sufletul meu și cu buze de bucurie te va lăuda gura mea. De mi-am adus aminte de tine nașternutul meu, în dimineți am cugetat la tine că ai fost ajutorul meu. Și într-o acoperământul aripilor tale mă voi bucura, lipitul sa sufletul meu de tine și pe mine m-a sprijinit dreapta ta. Iar ei în deșert au căutat sufletul meu, intra vor în cele mai de jos ale pământului, dase vor în mâinile sabiei, părți vulpilor vor fi. Iar împăratul se va veseli de Dumnezeu, Lauda se tot cel ce se jură întru el, că s-a stupat gura celor ce grăiesc în nedreptăți. Auzi, Dumnezeule, glasul meu când mă rog ție, de la frica vrășmașului scoate sufletul meu. Acoperă-mă de adunarea celor ce viclenesc, de mulțimea celor ce lucrează fără de lege, care și-au ascuțit ca sabia limbile lor și ca niște săgeți aruncă vorbele lor veninoase, ca să săgeteze din ascunzișuri pe cel nevinovat. Fără de veste, îl vor săgeta pe el și nu se vor teme, întăritu sau în gânduri rele. Grăit au ca să ascundă curse, spus au cine ne va vedea pe noi. Iscodit au fără de legi și au pierit când le iscodeau, ca să pătrundă în lăuntrul omului și în adâncimea inimii lui dar Dumnezeu îi va lovi cu săgeata și fără de veste îi va răni, că ei singuri se vor răni cu limbile lor. Tulburatul sau toți cei ce i-au văzut pe ei și s-a temut tot omul. Și au vestit lucrurile lui Dumnezeu și faptele lui le-au înțeles. Veseliți se va cel drept de Domnul și va nădăjdui în el și se vor lăuda toți cei drepți la inima. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pur și în veci vecelor. Amin. Aleluia, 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 slavă ți, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ți, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ți, Dumnezeule. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.